Astăzi sunt din nou la Reșița, la reprezentanța RAR din județul Caraș-Severin. Am venit cu Toyota Corolla Trek. Imediat vă arăt și consumul, dar înainte de asta, mașina are jante pe 17 inch. Din experiență știu că fiecare inch în plus la roți o să adauge undeva între 0,3 și 0,5 litri în plus la 100 de kilometri. De ce? Pentru că roțile sunt în mișcare și greutatea în mișcare impactează foarte mult consumul. E amplificată, cu cât mergi mai tare, cu atât diferența e mai mare. Hai să vedem cât am consumat. Aceeași rută, Moșnița, Buziaș, Berzovia, Reșița, un consum de 4,4 în bord. Cu celelalte Toyota Corolla cu jante pe 16 inch am venit cu un consum de 4,1-4,2 pe ruta asta. Astăzi am avut 4,4, ceea ce am zis mai devreme, cu 0,3-0,5 litri în plus la 100 de kilometri pentru fiecare inch crescut la roți. Este perfect adevărat. Așa că de fiecare dată când comparați consumurile, să vedeți exact și configurația mașinii, pentru că unele mașini au jante pe 15, pe 16, pe 17, pe 18, poate chiar pe 19, care afectează destul de mult consumul, după cum v-am demonstrat acum.